Dumnezeule, să cânte numele Tău, Dumnezeule prea-nalt, cuvinte luate din Psalmul 65. Bisericioși, suntem din nou împreună, suntem în casa Tatălui, noi care ne dovedim a fi copiii lui Dumnezeu și care suntem noi. A venit să lucrăm pe Dumnezeu și ne bucurăm de prezența sa și să ne arătăm că suntem copii loiali, să spun botezul nostru. Noi ne-am luat responsabilitatea de a sluji lui Dumnezeu. De aceea, la începutul Sfintei Liturghii, să ne recunoaștem vinovățile noastre, și să primim apa ca semn alături mântuirii noastre și pretext de asemenea o imagine a Bătrânului nostru, amintirea Bătrânului nostru pe care l-am primit. Oh.
să ne rugăm. Dumnezeule Atotputernic și veșnic, care stăpânești toate câte sunt pe pământ și în cer, ascultă bunătatea veșnile poporului tău și dăruiește timpurilor noastre pacea ta. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul tău, care prin Dumnezeu împreună cu tine viețuiește